că era o gagicuță care s-a trezit într-un boschet pe Giulești. Dar nu s-a trezit acolo că era bețivă, ci s-a trezit acolo pentru că era începutul lumii și ea era primul om. Și s-a trezit așa ea și gen, era foame și avea grețuri matinale, știi, dacă înțelegi ce vreau să zic. S-a dus ea acolo, gen, creștea un copac, un măr, a luat un măr, a mușcat din primul măr, s-a dus acolo la un zarzăr, a luat niște zarzări, a mâncat, știi, primii zarzări, a fost acolo niște ciuperci pe jos, a mâncat crude, că mă rog, pe Giulești știi că totul e natural, totul e bio. Dar tot era foame la nebună și tot avea pofte. No, și a ridicat ea așa privirea către Dumnezeu, știi, a zis, Doamne, hrănește-mă. Și s-a uitat așa la Dumnezeu cu ochii ăia de specifici, știi, ăia de cățel. Și Dumnezeu, când a văzut-o așa amărâtă, știi, cu ochii ăia de cățel, n-a mai putut, a lăsat ce făcea și a transformat un bloc din apropiere într-un mega image. Mega image-ul poți să-l vezi și acum lângă stația lui 11, vis-a-vis de cimitir, unde e îngropat și tataie, de altfel Dumnezeu să-l ierte. Da, și a intrat ea așa ca o floricică mega image, a luat un coșuleț de la roșu și s-a dus și a luat 2 pungi de lace, și-a luat un borcan de Nutella și a luat ce și-a mai luat. S-a dus la standul cu o Kinder Surprise, a desfăcut acolo vreo 10 ouă, tot încerca să găsească o jucărie mișto, dar degeaba, că acum numai căcaturi fac, nu mai sunt ca înainte. În fine, și și-a mai luat o sticlă de Fruity Fresh la 2 litri cu aroma Tutti Frutti, care conținea toate fructele în afară de ananas, pentru că încă nu se inventaseră tropicele. Așa. Și se duce ea la casă, mă rog, nu plătește nimic, că nu se inventaseră casierii și iese afară. Se duce către casă și acolo la intersecția pe Giulești cu Constructorilor, unde o să fie drapelul național și stația de taxiuri, se întâlnește cu primul om din lume. Și a zis: ce faci? Unde ai fost plecat o săptămână? Ăsta zice: da, păi am fost și eu să mă relaxez până oraș. Și am găsit un internet cafe, că încă nu se inventaseră smartphone-urile. Și pe internet cafe-ul ăla am găsit m-am pus la un calculator și m-am apucat să mă joc League of Legends. Dar era cam plictisitor, că trebuia să mă joc cu boți, că v-am zis că nu se inventaseră alți oameni. Și m-am plictisit rapid. Da, și după aia am intrat pe Google și am început să caut simptomurile astea bizare pe care le ai tu, știi? Și asta, știi, cu grețuri primordiale, cu pofte primordiale, cu schimbări de dispoziție. Și zice că cică s-ar putea să fii însărcinată. Zice asta, adică însărcinată, ce e asta, o boală? Ce e? Zice, nu e o boală, dar, cum să zic, tu o să mai aduci pe lume un om. Să uite asta și după aia imediat, știi, răspunsul automat, ridică privirea către cer: Doamne, dă să nu fiu însărcinată. Și nimica, știi? Și mai zice odată: Doamne, dă să nu fiu însărcinată. Dar faza e că Dumnezeu nu auzea, că era ocupat cu ceva și avea căștile pe urechi. Se gândește asta: na, bine, hai că o să fie bine, știi, se gândește ea. Și scoate din punga de Mega Image, scoate sticla de Tutti Frutti la 2 litri cu aroma Fruity Fresh, cu toate fructele în afară de ananas, pentru că încă nu se inventaseră tropicele, și ia o gură, știi? Mă, da, parcă ceva era altfel. Zice, îi dă și lui ăsta amicul să bea, zice: zi tu, bea și tu, nu că e ceva diferit? Și bea asta: da, e ceva diferit, într-adevăr. Și ridică asta ochii către cer și strigă către Dumnezeu: Doamne, ce ai făcut cu Fruity Fresh-ul la 2 litri cu aroma Tutti Frutti, cu toate fructele în afară de ananas, pentru că încă nu se inventaseră tropicele? Și Dumnezeu din ceruri: da, păi fiți atenți că tocmai am inventat tropicele. Și atunci din ceruri coboară, alunecând ușor, o carte poștală conținând o vedere tropicală cu o plajă de asta mișto, așa, cu nisip auriu, cu valuri mișto, și era un hamac care era atârnat între 2 copaci, știi, între 2 palmieri, și într-un pom creștea un ananas de la mișto, așa, rotund, știi, de la cărnos. Și asta mică ridică cartea poștală de pe jos și atunci, în secunda 2, Dumnezeu, după ce se lăudase cu creația lui, își dă seama că s-a împușcat în picior și își dă seama că l-a împușcat în picior și pe ăsta micu și că amândoi și-au dat foc la valiză, deoarece asta mică se face toată numai zâmbet și zice: iubițel? Zice asta mică: m-a luat cu iubițel. Zice: iubițel, vrei să mergem și noi la tropice să mâncăm ananas? Deci asta, da, nu putem să mergem la tropice că n-avem bani. Păi cum n-avem bani? Că avem bani infiniți. Păi da, n-avem cu ce să mergem, că n-avem mașină, că nu știu să conduc. Hai că mergem pe jos. Păi da, și dacă sunt hoți? Hai că ne descurcăm noi cumva, hai că luăm autostopul.
ca să nu mergem așa mult pe jos. Mai alternăm, știi? Când așa, când așa. Și atunci zice asta, bine mă, hai că mergem. Dar nu, stai! Și atunci asta crede că bagă argumentul suprem. Ce ne facem că ești gravidă și poate pierzi copilul? Și asta mică... Măi, lasă prostiile, că o să aibă Dumnezeu grijă de noi. Ce, nu, Doamne, că o să ai grijă de noi? Dumnezeu, ce? Da, sigur. Și zice asta mică, uite, vezi, ți-am zis, o să aibă Dumnezeu grijă de noi și totul va fi blană. Da, și cam așa va fi pe la începutul lumii. No, și când au fost ei la tropice și ce au făcut acolo, asta cu metrii mei este altă poveste. Care fiți atenți că îi zice cam așa.